Alege o poziție comodă și închide ochii. Eliberează-ți mintea de orice gând și respiră adânc și conștient. Inspiră și expiră fără să te grăbești. Profund, de cel puțin 3 ori. Iar cu fiecare expirație, vei elibera orice emoție negativă, orice tensiune. Te vei elibera de emoțiile care nu-ți mai servesc, de orice negativitate. Inspiri și expiri, fără grabă. Și te relaxezi din ce în ce mai tare. Inspiri și expiri. Ușor. Simți cum aerul îți pătrunde prin nări și să ajunge în plămâni cu fiecare inspirație. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Te relaxezi din ce în ce mai tare. Reiei respirațiile în mod normal și îți muți atenția pe spațiul dintre respirații. Te relaxezi în continuare. Dacă simți o tensiune asupra unei părți a corpului, eliberează tensiunea. Schimbă poziția. Să fii într-o stare de relaxare, fără tensiune interioară, fără tensiune exterioară. Aici și acum. În această stare de relaxare, du-ți mâna dreaptă în dreptul inimii și mâna stângă pune-o peste ea. Conectează-te la inima ta și ascultă cum bate. Simte pulsul, ascultă, simte ritmul. Te iubesc. Te iubesc, inimă dragă. Transmite-i prin intenție iubirea ta, dar percepe-i și iubirea ei pentru tine. Te onorez. Îți sunt recunoscătoare pentru că bați în fiecare zi pentru mine. Te iubesc. Sunt iubire. Sunt lumină. Mă iubesc și mă onorez. Te iubesc. Simte cum iubirea, pasiunea, compasiunea, căldura, pasiunea îți umple inima, îți inundă inima. Este aici pentru tine, iar tu ești aici pentru ea. Formați un duo inseparabil. Te iubesc. Aleg iubirea să lucreze pentru mine și pentru mine și prin mine. Aleg iubirea să lucreze pentru mine și prin mine.
Cu inima plină de iubire necondiționată, îți duci atenția spre tălpile tale și vezi cum pleacă din ele rădăcini sălucitoare către Mama Pământ. Preiau din energia acesteia și se întorc cu viteza luminii prin picioarele tale, iar energia Mamei Pământ îți încarcă fiecare chakra, le echilibrează. Simți cum energia ei pură, caldă, vindecătoare, îți inundă tot corpul. O simți în fiecare parte, în fiecare organ, în fiecare celulă, în fiecare mușchi, în fiecare țesut. Vizualizează chakra Muladhara, chakra rădăcină, asemenea unui disc de culoare roșie, la extremitatea inferioară a coloanei vertebrale, între oasele șezutului. Un disc roșu strălucitor. Masează-ți ușor, în sensul acelor de ceas, baza palmei, rostind Lam pentru echilibrarea chakrei rădăcină Muladhara. Lam. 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 Repetă de câte ori simți că ai nevoie, continuând să-ți masezi baza palmei în sensul acelor de ceas. O chakra Muladhara echilibrată îți aduce inocență, puritate, asemenea copiilor, înțelepciune, forța devoțiunii, demnitate, înțelepciune, echilibru, stabilitate. Simte cum aceste calități te inundă. Simte că fac parte din tine. Energia Mamei Pământ, împreună cu iubirea necondiționată din inima ta, vor forma un soare alb, strălucitor, auriu, argintiu, perlat. Iar în centrul acestui soare ești tu. Lumină și iubire în spatele meu. Lumină și iubire în fața mea. Lumină și iubire în dreapta mea. Lumină și iubire în stânga mea. Lumină și iubire deasupra mea. Lumină și iubire de dedesubtul meu. Lumină și iubire când mă ridic. Lumină și iubire când mă așez. Iar în centrul acestui soare și în lumină și iubire, îl aduci în fața ta pe copilul tău interior. Ai răbdare. Ai răbdare. Strigă-l. Încurajează-l să pășească spre tine. Transmite multă lumină și iubire. Și spune blând: te văd. Te văd. Și vezi cum reacționează. Poate nu i-a mai spus nimeni până acum asta. Te văd.
Observă unde te poziționezi tu față de el, unde se poziționează el față de tine. Privește-l și simte energia pe care o emană. Observă și simte. Transmite-i căldură, lumină și iubire, fără judecată. Simte ce se simte și cum se simte. Este îngrijorat, tăcut, trist, neîncrezător, temător, nevăzut, insuficient de bun, nemulțumit, nedorit, neiubit, îndoielnic, sau din contră este doar lumină, este zâmbător și fericit. E copilul tău interior. Întreabă-l ce are nevoie. Cu căldură, cu empatie. Are nevoie să te simtă lângă el. Privește-l și spune: sunt aici pentru tine, acum. Îmi pare rău că a trebuit să treci prin asta singur. Dar eu nu te voi respinge, nu te voi umili și nu te voi abandona. Voi avea timp pentru tine, pentru că te iubesc. Te iubesc. Pentru mine ești cel mai bun, ești cel mai frumos și cel mai inteligent. Ești un diamant frumos șlefuit, strălucitor și neprețuit. Te iubesc. Transmite prin intenție lumină și iubire. Și lasă-l să vină spre tine. Poate chiar vă luați în brațe. Poate chiar vă strângeți în brațe. Poate chiar plângeți împreună. Te iubesc. Prin vindecarea ta, personalitatea mea va fi echilibrată, puternică și luminoasă. Te iubesc. Iar la unison, rostiți: îmi iert părinții pentru felul cum au știut să mă iubească, pentru că m-au criticat, comparat, îndepărtat, pentru lucrurile făcute și nefăcute, pentru tot ce mi-au greșit cu fapta, cu vorba, cu gândul, conștient sau inconștient, cu voie sau fără voie, de la facerea mea și până acum. Îmi iert părinții cu ușurință și fără efort, fără resentimente și fără regrete. Onorez
și vă mulțumesc pentru darul vieții, părinți dragi. Vă iert și vă eliberez în iubire. Mă iert și vă eliberez în iubire. Mă iert pe mine pentru toate resentimentele judecata față de părinții mei, pentru tot ce le-am greșit, cu fapta, cu vorba, cu gândul, conștient sau inconștient, cu voie sau fără voie, de la facerea mea și până acum. Mă eliberez de frică, de furie, de vinovăție, de tristețe, de resentiment. Mă eliberez prin iertare. Sunt în pace cu mine însă. Că ți-ai rămas bun de la copilul tău interior, sau poate că aș deveni deja unul și același. Sau dacă mai simți nevoia să stați împreună, puteți prelungi acest moment atâta timp cât ai nevoie. Când sunteți gata să vă luați la revedere, sau poate chiar sunteți contopiți unul cu celălalt, îți duci atenția spre Mama Pământ. Te duci adânc în centrul ei. Și lași energia ei să te învăluie. Te scalzi într-un lac de energie. Ai pătruns în el încet de la vârful picioarelor și până la creștetul capului. Iar toată această energie te învăluie, te încălzește, te leagănă, te vitalizează cum doar o mamă poate face. Și simți această energie în fiecare celulă din corpul tău. Iar când ești gata, poți să revii aici și acum. Mulțumesc că ai ales să fii aici.